Bună ziua! Astăzi vom discuta despre un fir cu un raport preț-calitate foarte bun. Firul se numește Looping. Sunt foarte mari bobinele și nu cap în cadru. Sper să ne descurcăm. O bobină are 100 de grame și 163 de metri de fir. Compoziția este 80% acrilic, 20% lână. Este un fir moale și ușor. Cum am zis, are un preț bun. O gamă foarte mare de culori. Producătorul ne propune 31 de culori. Da, 31, sper că se văd. Noi în stoc am pus 9 deocamdată. Am avut 10, dar una s-a vândut. Așa o să vă prezentăm cele 9 culori. Este vorba de culoarea bambu, colța, fucsia, biche, e un roz prăfuit, flanel, culoare pentru bărbați, cred, azur, un bleu marin și taupe. Și mai e a noua culoare care e în box, n-am mai scos-o. Deci modalitatea de ambalare este de 5 bobine pe box. Puteți comanda începând cu o bobină de pe magazinul nostru. O să găsiți linkurile mai jos. Deci aceasta este culoarea berlingot. E un roz deschis. Se lucrează cu andrele sau croșet de 6 mm. Producătorul este Fildar, Franța. Așadar un fir cu un raport preț-calitate bun. Pentru un pulover de mărimea 42 este nevoie de 5 bobine. Așadar, dacă vă plac vlogurile noastre și vreți să aflați noutăți din lumea textilelor, nu uitați să vă abonați, să dați un share, un like. Mai jos să găsiți și linkurile care vă vor duce la pagina noastră de Facebook, la acest articol pentru a vedea stocurile și prețurile, și la magazinul nostru online pentru a vedea toate articolele. Nu uitați să fiți creativi. Pe data viitoare.